Special pentru cine privește, cine iubește, cine se îndrăgostește. Special pentru cine a intrat pe un drum înfundat și-a dat seama ce s-a întâmplat, a ieșit și s-a ridicat. Special pentru cine are valoare, că cine a avut mai are. Houston, we're coming. Viața asta e ca o scară, ea te ridică, te doboară. Viața este precum o frunză în vânt, care cade spre pământ. Viața e ca un firicel de floare, ce răsare în primăvară. Viața este numai una, viața ta e numai una, așa că fă ce vrei cu ea, fii om bun. Doar atâta vreau să spun, că nu toate persoanele dragi sunt lângă tine acum. Cineva acolo sus te iubește, că nu toate persoanele dragi sunt lângă tine acum. Am avut această vorbă și am simțit să o spun. Viața asta este ca o scară, ea te ridică, te doboară. Trebuie să stai doar în picioare, că cine a avut mai are, cine are va avea mereu valoare. Trebuie să stai doar în picioare. Dacă ai intrat pe un drum înfundat, ai analizat, ai cântărit, ai văzut ce s-a întâmplat, ai ieșit, te-ai ridicat. Viața asta este ca o frunză în vânt, care cade spre pământ. Viața este ca un firicel de floare, ce înflorește în primăvară. Viața este trecătoare, așa că, omule, fii om bun. Doar atâta vreau să spun, viața este trecătoare. Amintirea ce-o lași în urmă e tot ce lași pe pământ. Haide, haide, haida. Special.